Salutare și bine v-am găsit, eu sunt Gheră și acesta este primul episod cu Metin 2 Ro server Tiger Ghost, un prim episod în care vom da în alchimie. Alchimie formată map 2 pe 4 conturi, aproximativ, de fapt nu aproximativ, avem fix 4177 de coruri. Întâi o să dăm în ele, iar apoi o să vorbim despre investiția pentru aceste conturi. Haideți să nu mai pierdem timpul și să începem direct cu corurile farmate la Goblin. Avem și câteva coruri la Goblin, acestea fiind 56. Și acum să vedem ce o să iasă. După calculele mele nu iese nimic. Dar haideți să vedem ce, cum, când și unde. Și e bine. Bun, eu o să continui să dau în ele. La final o să discutăm despre investiții în aceste conturi, timpul petrecut în map 2 pe zi și să vedem cât profit facem. Bun, acesta este rezultatul. Din păcate nu am umplut absolut nimic la rare. Am dat linia de chat cât de jos posibil pentru a nu vedea și la final o să vedem câte antice reușim să facem. Iar acum să vedem, avem la Onyx fix 8 bucăți, la granat, în afară de cel de aici, ăsta l-aveam eu dinainte, avem 10, safir 7, 9 jad, 9 la rubin, interesant, ok, cool, și astea sunt 7 la diamant. Asta a fost primul cont. A durat 45 de minute, din păcate n-am pus niciun timer pe aici pe undeva, încă încerc să mă obișnuiesc, dar pe viitor rezolvăm. Mai am 3 conturi, o să ne auzim la final cu un calcul total și discuțiile pe care trebuie să le avem. 2 hours later.
Yo, și ne-am întors după o oră și jumătate. Mă dor degetele de mor și nu sunt mulțumit cu rezultatul. Bun. Hai să vedem rezultatul. 27 onixe, 29 granate, 24 safire, 25 jad, 25 rubin și 26 rubin și 24 de diamante. Dacă am meritat, dacă n-am meritat, eu vă povestesc cum am jucat eu jocul până acum. De ce am ajuns pe Tiger Ghost, dar pentru asta cred că o să facem un alt episod. Pentru că am pățit ceva pe România, ceva ce nu doresc nimănui. Există și câteva videoclipuri pe YouTube la care am luat parte, să zicem, indirect. Am vorbit cu YouTuberul care a făcut videoclipul în privat. Nu vreau să-i spun numele pentru că nu am vorbit cu el, să zic, uite, vreau și eu să povestesc asta, e ok dacă le arăt ce am vorbit noi între noi și ce ai zis tu mai departe și așa. Bun. Calcule. Ne plac calculele, ne place să stăm la calculator, suntem obsedați, suntem morți, nu mai putem să ieșim din casă. Bun. Ideea care este? La calculul, la prețul alchimiei care este acum, avem un total de 196 de oni. Eu mi-aș fi dorit să facem 200, îi mi-am eu pe ăștia 3, merge. Suntem acolo, cumva suntem acolo. N-am mers atât de bine pe cât am crezut, dar acum asta e. Îi dăm înainte. Și ar trebui să vorbim de echipamente și durata acestor coruri. Mie mi-a convenit să farmez în felul ăsta. Acum nu știu dacă e cea mai corectă metodă prin a farma. Dacă nu e cea mai corectă, eu vă aștept oricum în comentarii. Discutăm. Avem multe de discutat pentru că eu joc din 2009, de când s-a lansat jocul. Am fost cu băieții pe Leonis, dar fiind mic de vârstă, n-am înțeles cum se joacă. M-am reapucat, cred că odată la 2 ani mă tot reapucam. Ultima oară m-am apucat acum, cred că 3 ani. Am jucat pe România, am ajuns până la nivelul 107 și am făcut razador. Astea sunt cele mai mari achievement-uri. Am plecat de pe România, se întâmplă ceva, ajung pe Tiger Ghost. După aprilie-mai, cred. În aprilie-mai mă mut de pe Tiger Ghost, mă mut de pe România, ajung pe Tiger Ghost și suntem în octombrie, 14 octombrie, ora aproape 3 dimineața. Și am ajuns aproape la suma itemelor și nivelul la care eram pe România. De ce? Serverul este foarte fain, este foarte plin. Pe unii deranjează, pe alții nu. Mie îmi place, mă simt ca și când eram copil. Se băteau băieții pe aici pe mă pun, acum am vrea să mai bat. Mai încearcă youtuberii să mai instige la acțiune PvP pe al nostru server, dar nu funcționează mereu. Bun. Cum farmez? Având contul ăsta principal, îmi adun foarte multe mănuși din beta. Și pe contul ăsta farmez foarte repede, am caractere de level de la 30 până la 32 și vi le arăt acum, doar războinici, lăsați pe auto la sălbatici. După cum vedeți, ăștia sunt. Nu mai intru pe celelalte, nu are sens neapărat, o să vă povestesc prețul echipamentului întâi și apoi o să vorbim cât durează. Contul pentru celelalte 3, pentru contul ăsta nu are sens să facem asta, pentru că având și mănușă joc și mănușă site și puterea lui Dumnezeu și ce mai avea eu pe aici, aici le fac repede, undeva la o oră 40, 2 ore și 10 dacă nu sunt atent. Pe celelalte conturi, în schimb, avem așa. Avem un contul cu șamanca. Avem o șamancă level 105, M-uri, nu știu, M9, M8, merge. Se citește daily, n-am stat să cumpăr citite și astea, cu toate că e serverul plin, bani să ai, că ai ce să cumperi. Pe șamancă nu farmez, n-am vrut să o echipez, am avut noroc să-mi pice un clopot cu 12 inătă,
Am zis, mă, las-o acolo că stă bine. Și am făcut pe schimbă 4 ninja. 4 ninja care au o armură de 26 plus 9, un coif plus 9, un scut plus 9 și un arc corn plus 9. Ăia 4 ninja fac cele 5 coruri pe zi de fiecare în aproximativ 4 ore dacă nu mănânc chestii, 4 ore. Și mai avem alte 2 conturi. Încă un cont cu 5 ninja, doar arc, ei toți farmează aproximativ între 4 și 5 ore. Și mai avem încă un cont cu 4 ninja și un războinic. De ce 4 ninja și un războinic? Nu știu să vă zic. Cumva am făcut eu războinicul ăla, eu m-am apucat pe serverul ăsta fix cu 2 zile înainte să înceapă Prinde Regele. Caracterele mele de-aia și se numesc Kings, pentru că nu știam ce nume să le pun și le-am pus Kings de la 1 până la 45, nu știu cât, whatever. Irelevant. Da, bun. Și acum dacă calculăm corurile, având în vedere că eu am făcut cam 200 de coruri per caracter. 200 de coruri per caracter ar veni 40 de zile de farmat, dacă mă ajută matematica. N-am calculator și nu mai scot. 40 de zile. Asta de farmat constant. Evident, eu m-am apucat de acest mini challenge undeva la începutul verii. Fiind vară, mai stai pe afară, mai, nu știu, orice faci vara, nu stai numai în casă. Acum că e iarnă, se mai stă în casă, se dă drumul la evenimente. Azi cred că a fost CL-ul ăla lung rău de tot, de vreo, nu știu, 10-12 ore. Eu n-am jucat, am fost plecat. O să vin să vă cumpăr CL-urile curând. Vreau să încep Razador. Și vin 40 de zile a câte 5 ore de stat în fața calculatorului. Ce-i drept, sunt doar lăsați pe auto, nu te omoară decât vreun băiat care, nu știu, e el supărat în orice oarecare motiv și vine și îți dă 2 hituri și evident că mori. Are 195% semiom sau... Da. Costul echipamentelor, cred că o să vi-l pun pe ecran, dar dacă nu, oricum o să-l și spun verbal, vine undeva la un 5 oni per cont. Pentru că o armură de level 18 plus 9 e undeva la 50-60 kk, goală, strict goală. Scutul plus 9 e 40. Un coif de level 21 plus 9, un on și 10. Și mai vine arcul. Arcurile sunt destul de scumpe. Eu am avut noroc cu contul principal, cumva mi-am dropat 2 arcuri. Am mai cumpărat doar unul, că am zis, hai să fie 4 conturi. Na. Inițial aveam să fac doar 2. Dar am avut noroc, primul arc l-am dropat medie 39 și al doilea medie 30. Eu cumpărasem unul medie 34. Treacă meargă. Deci la un 5 oni per cont, la 4 conturi cu 20 de oni care se pot farma foarte, foarte ușor în map 1 cu un caracter level 10 sau 15, eu vă recomand de level 10, la side event. Eu de când sunt pe Tiger Ghost n-am farmat la absolut niciun side event. Am avut și eu într-o seară, mi-am dorit și eu să schimb 6-7-le în băieții ăștia, în nesimțiții ăștia. Pentru că eu fac Razador într-un anumit fel, nu-mi place să-l fac cu coiful ăla, cu o travă, ăsta are, din păcate sângeros, dar nu mai schimb. Am luat și, nu știu care, ăsta. Am luat și ăsta în caz că vreau să mă apuc și să fac, cred că o să fac și un tutorial pentru oricine. Mai sunt vreo 25, dar încă unul în plus nu cred că strică. Pe România îl făceam cu echipamentul full, fără colier și papuci. Costume, din păcate, războinicul nu rezistă și ne trebuie costum 15 foc cu afură 15 foc. Și aveam pe cerceii de smarald 5% șansă de otrăvire. Făceam tot razadorul doar cu
niște cercei de Abanos plus 9, nu finisaje, nici diavol nu cred că aveau, cred că doar i-am făcut eu într-o zi, random, și am pus pe mine. Și când ajungeam la razador, îi dădeam până la acel sfert până în protecție și în protecție schimbam cercei, din 4 hituri prindea o travă, îl terminai foarte repede. Și îl făceam cu otrăvită și can. După aceea mi-am luat o Glaive plus 8, medie 34, cred, nu știu, super slabă, dar îmi acoperea damage-ul de la can. Egalasem cumva situația și mi-a convenit super mult. În afară de investiția de costume, care erau pe o săptămână, luate, evident, cu medeuri, cum și biletele sunt luate cu medeuri, mai ales aici pe Tiger Ghost, n-aveți cum să faceți razadorul profitabil cu bilete din bazar, pentru că biletele sunt destul de scumpe. Un bilet cred că e acum 50 caca, 55, nu am verificat, dar sper că nu vorbesc prostii. Bun, acestea fiind spuse, vreau să discutăm în comentarii, sau aș vrea câteva păreri, pentru că îmi doresc să îmi cumpăr o zodiacă și nu știu ce zodiacă. Eu mi-aș dori să-mi iau o Glaive, pentru că aș vrea să o joc momentan doar la razador. Încă aș vrea să mă duc mai departe cu Waru, dar știu că în Yohara, Waru aură e cam, nu știu, e foarte paper, foarte ușor de omorât. Mă gândeam să îl duc să-l fac mental și dacă îi cumpăr Glaive, îl fac mental, fac eu melee cu ninja și mă transform și mă fac balauri, da, nu știu. Astea sunt niște discuții pe care aș vrea să le avem și în comentarii și pe joc, Doamne ferește, sau pe poștă, dacă puteți să-mi trimiteți mesaje pe poștă, eu mă uit. Nu sunt nebun. Dar da, dacă se poate, dacă aveți timp, o recomandare, ce sabie zodiacă ar fi indicată, adică dacă ar fi indicată sabia sau Glaive, având în vedere că eu momentan, o perioadă destul de lungă de timp, aș face numai razador. Nu cred că mă bag la Jotun, la nemere, nici nu cred că ne trebuie Waru la nemere. Eu înainte am făcut doar razador, îmi plăcea, era ok, relaxant. Evident, bilete cumpărate de pe site, dar din nou, da, și cam atât. Rezultatul 196 de oni. Mai avem 3 oni în inventar, ne apropiem de 200 și ar trebui să strângem undeva la un 3-400 de oni pentru următoarea armă. Eu vă mulțumesc că m-ați ascultat și m-ați urmărit. Sper că v-au ajutat aceste sfaturi. Sper că dacă aveți întrebări, nu ezitați să mi le puneți, pentru că am făcut chestia asta câteva luni de zile și deja într-un fel mi s-a luat. Aș vrea să duc caracterele cumva mai departe, să le duc un level, nu știu, 55, 61, ori să-i bag în templu, dar mă gândesc că e foarte aglomerat serverul ăsta, ori să-i duc pe undeva pe la brotaci și la fel să încerc să-i las pe auto. Acolo, dacă îi lași pe auto, de exemplu la brotaci, îți trebuie cred că full vânt ca să bată și cred că iau animale sau ceva. Sau îi duc în templu, în ultimele camere acolo unde e și vrăjitoarea aia. Și la fel, nu-ți mai trebuie animale, dar îți trebuie vânt cu esoterici. Sunt câteva combinații. Dar este jocul nostru, este frumos, e jocul copilăriei. Îl jucăm de drag, uneori ne iese, alteori nu ne iese. Mie nu mi-a ieșit, o să mă duc să plâng în pumni în camera. Nu mai contează. Bun, mulțumesc pentru fiecare like, pentru fiecare subscribe. Ne auzim în comentarii, ne auzim pe joc. Eu am fost Gheară, vă pup, ciao!